Salut repede, bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi cu Danuș și ne jucăm un joculeț cu mașini și trebuie să conducem să ajungem la destinație. Nu știu dacă și voi mai juca de jocul ăsta. Hai să-i dăm bătăi, nu uitați să-mi dați și mie like, să-mi scrieți ceva în comentarii. Nu uitați să vă abonați la prietenii mei ăia buni. Să strânge Alex Gamer să ajunge și el la 100 de like-uri. Ștefan Gamer să ajunge și el la 100. Să ajungem la 100. Hai să-i dăm drumul, băieți. Nu-i dăm povră, nu nici pot. Eu foarte bine, uite, avem și plan, cum se numește. Îi dăm aici. De like-uri. O să și ne jucăm orice. Mi-a aruncat roata după spate. Jote, mi-a alunecă roata. Deci când prindem, îi dăm pe bandă aici, că nu avem cum. Wow! Mamă, băieți, am alunecat. Mamă! Dăm aici. Ăștia efectiv se opresc în bariera. Mergem pe asta. Și așa un pic dreapta. Ia ce bine merg așa. Îmi place finalul, băieți. Vedeți? Cam așa e jocul ăsta. Îi dau tot speed. Prindem 800 să vedem. Dăm aici și mergem tot. Mamă! Mi-arată că am luat virajul prea bine. Dăm aici frână. Oh, nu! Trebuie să trag mai tare de curbă. Reclamă de reclame din astea. Vreau să oprim netul. Nu, lăsăm așa. Și îmi strâng o grămadă de bani și de mărăcini și îi dăm foarte tare, că mutăm asta. Dăm aici. I-am dat cu un pic de drift, că mă bag în fața de asta cu albastră. Mă bag în fața de asta cu... Mai încet! Ai, mă! Tot. Știi ce îmi place mai mult la jocul ăsta? Că, uitați, imediat vă arăt. Stai să trec curba. Dacă dau în râu, mi-arată oglinzile astea, îmi place mai mult. Și adică nu pot să conduc fără oglinzi. Stai că mă bag în felul ăsta cu unul. Bun, cele. Hai să miște băiatul.
Da, eu am roz de drept, adică mi-am schimbat roțile. Uite că mă bag cu banda asta. Urât? Deci oamenii nu se grăbesc deloc. Dacă Clankson, cred că Clanksonul ăsta a pus degeaba. Da, și tare. Degeaba l-a pus. Stai să vedem cum e. Curba asta. Am luat-o bine. Eu te scot bani. Să fac tank de bani. Oh. Haide, dăm bat. Așa. Hai mă, treci. Ia uite bă, aici am scris să dau cu drift. Dăm tare, tare până cu piciorul. Dăm tare, tare cu piciorul. Bum! Ce-am intrat în el, doamna polițista. Doamna polițista. Ce ăsta? Îmi place. Dăm o continuare pe drift. Da, drift. Îi dăm tare. Asta. Îi dăm aici cu mare destrucție. Atenție. Să nu fac accident. Iu! Tot ce zicea. Dar asta nu-mi place de oul, îmi scade. Trebuie să dăm mai mult drift. Uite aici pot să-i dau. Vă dați și voi dumneavoastră. Domnul cu mașina. De mașină. Oh. Dăm noi cât de cât. Oh, mamă, ce aproape eram să fac un accident. Domnul cu mașina urâtă. Mergem drept. Aici sunt și Ferrari și Lamborghini. Dăm încolo. Dăm pe drept. N-am cum, lăsați-mă. Stai că... Bă, dar asta nu vede. Mi-am dat prioritate, eu ce prostie. Jot 6-6. Uitați-vă la banii cu că. 6-6-6. Dăm tare, blăniță. Îi dăm blană de lup. Blăniță de lup. Mai nu-i dăm chiar așa de tare aici, că nu știu. Trebuie să mă duc cumva, dar nu. Bă. Dă tare! Nu vreau pedal. Trebuie. Dăm blăniță. Oare am dat oare?
ceva acolo drifturi. Să mă întrebați în comentarii dacă voi faceți temele online. Toată lumea trebuie să facă temele online. Nu mă duce pe bani. Hai mă, că am ajuns și la jumate. Uitați câți bani. E de bine, e de bine, bine, bine. Dăm tare blăniță de lup. Te dăm aici. Cât dau în continuare așa. Nu am întâmplat. Nu vreau să intru. Fuck! Am ieșit din joc. Nu știu de ce m-am scos din joc. Uitați câți bani am. Hai să-i dăm tunii la mașinuțe. Nu vreau din asta. Nu vreau. Vreau mașină și... Deci, cam atât a fost și episodul ăsta. Nu uitați să-mi dați like, nu uitați să-i dați la 2 prieteni. V-am pupat. Pa, pa!